Titrarea auto-CPAP este investigația recomandată pentru stabilirea terapiei pacienților ce suferă de apnee în somn. Mai multe despre apnea în somn și terapia CPAP puteți citi pe site-ul nostru www.somnolog.ro. Această investigație reprezintă de altfel și prima ta noapte de terapie. Montajul poligrafului și al aparatului de terapie auto-CPAP se efectuează acasă, pe pijama, înainte de culcare, astfel ca aparatul să funcționeze pe toată perioada somnului. Acesta a fost înainte presetat cu datele tale. Este necesară înregistrarea peste 5 ore de somn pentru ca investigația să poată fi validată și interpretată de către medic. Aparatul de terapie auto-CPAP se așează pe o noptieră, lângă pat, și se introduce în priză. Montajul poligrafului. Dacă nu sunt deja pregătite, introduceți bateriile în aparat. Bateriile le găsiți în geanta poligrafului și sunt verificate înainte de către tehnician. Aparatul se montează la nivelul pieptului. Conectați un capăt al centurii la aparat, apoi fixați centura peste torace, aveți grijă să nu fie răsucită, și apoi conectați celălalt capăt. În momentul atașării centurii la aparat, în partea stângă sus va apărea un semnal luminos ce va lumina portocaliu intermitent pentru început, apoi verde constant. Dacă persistă culoarea portocalie, centura va trebui ajustată, strânsă mai mult până când semnalul luminos va avea culoarea verde. Centura are scopul de a urmări mișcarea toracelui, diferența dintre evenimentele respiratorii obstructive și cele centrale, și pentru a stabili pe parcursul nopții poziția corpului. Atașați furtunul măștii la aparatul de terapie auto-CPAP. În clinică vom efectua împreună selecția de mască potrivită și te lăsăm să respiri cu masca câteva minute pentru acomodare și observarea unor eventuale pierderi de aer pe mască. Atașați masca la furtun. Montați masca pe față astfel încât să fie confortabilă. Puteți face asta prin ajustarea hamului. Ajustarea se face întotdeauna simetric, stânga-dreapta. De preferat, încercați să faceți aceste ajustări, precum și modul de scoatere rapidă a măștii în oglindă. Porniți aparatul de terapie auto-CPAP apăsând pe butonul de pornire. Aparatul va porni de la presiunea minimă de 4 cm coloană de apă. Este important ca pe lângă mască să nu existe pierderi de aer. Există totuși o zonă dedicată eliberării dioxidului de carbon și aerul care suflă la acest nivel este normal. Puteți petrece în ziua titrării treaz fiind 20-30 de minute cu montajul masca aparat de terapie pornite pentru a acomoda cu masca și presiunea de terapie inițială. Ultimul senzor de montat este pulsoximetrul. Puneți senzorul pulsoximetrului pe degetul arătător de la mâna opusă celei pe care aveți dexteritate, astfel încât înscripționarea să fie vizibilă. Dacă degetul este gros, îl puteți monta pe degetul mic. De preferat este ca unghia degetului unde se montează pulsoximetru, în cazul în care este dată cu ojă, aceasta să fie ștearsă înaintea investigației. Pentru o siguranță mai mare, firul senzorului se poate fixa cu leucoplast, având poziția mâinii flectate. Pulsoximetrul se atașează la aparat în orificiu specific. Semnalul luminos verde va apărea lângă celelalte două semne ale senzorilor. După montarea corectă a aparatului, toate semnele luminoase verzi se sting pentru confortul somnului dumneavoastră. Aparatul înregistrează în continuare, deci nu apăsați pe niciun buton. Pe parcursul nopții, dacă vă treziți sau mergeți la toaletă, opriți aparatul de la butonul de pornire și demontați masca din clipsul de fixare. Dimineața la trezire, efectuați următorii pași în ordinea prezentată. Opriți aparatul de la butonul de pornire, scoateți în ordine pulsoximetru, masca, centura, scoateți aparatul de terapie din priză, introduceți fiecare aparat, inclusiv masca, în geanta lui.